Bun găsit, dragilor! Astăzi am plecat la câmpie, prin pădure, să căutăm plante medicinale. Și am găsit... Ce avem noi aici? Ia să vedem cine știe. Cine cunoaște aceste floricele? Ăsta e un arbust mare și frumos și e împodobit ca o mireasă. Avem aici păducel. Ăsta e copăcelul inimii. Floricelele le facem ceai, fructele le facem ceai, sunt extraordinare. Când se consumă tot, floare, frunză și fructe. În momentul când le culegi, când se culeg, parcă au o dulceață, o miere pe ele, așa se lipesc de degete. Și chiar e dulce. Așa că te îndrum și pe tine să mergi în natură, să-ți cauți medicina din grădina Domnului. Toate plantele care sunt lăsate pe pământul ăsta sunt pentru binele nostru comun. Da? Să ne auzim cu bine. Doamne ajută!